Salume! Sunt Minecraft Rebel și am revenit. Al doilea episod din Survival Minecraft. With mods, desigur. Da, în acest stadiu am rămas. În ultimul episod am lăsat Col la făcut. Să vedem. Fac niște torțe. Și cred că voi începe mina din acest episod. Ah! Da, am făcut ceva. N-am mai făcut cine știe ce din episodul trecut. Da. În acest episod vom începe mina. Da. Mă duc până sus. Aici să pun. Așa. Și vreau să fac ceva. Așa. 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 Continuăm. Nu. Să vedem cât am ceva iron. Am greșit. Vreau să mă duc la crafting table. Așa. Facem niște unelte. Da, și nu v-am spus, o să încep și o serie de Half-Life 2. Dar nu știu, voi mai face alte serii, nu știu exact ce serii voi mai face. Voi aștepta și jocuri recomandate de voi. Așa, și neapărat niște sword-uri, am greșit. 2 sword-uri. Ah. Așa. Se aud zombie. Ah! Vrei să intri? N-ai voie! N-ai voie? Nu, e punaj! Frate, de ce ai fugit, iepuraș? Erai singurul lucru care îmi plăcea. Mă rog, am trecut peste el. Să fac ceva. Așa, un Battle Werex, detalii. Detalii importante, dar totuși sunt detalii. Ah, am uitat de torțe. Scot itemele astea. Da, așa. Să continuăm cu minatul. Sper că voi face rost de iron în acest episod, pentru că am nevoie. În episodul următor, cred voi găsi un alt loc. Off-camera voi căuta un loc unde să-mi fac casa. Pentru că în episodul acesta voi face doar puțin iron. Da. Și după casa o voi crea on camera. Voi face rost și de wood on camera. Scuzați, n-am citit niciun comentariu. Dacă ar fi fost vreunul, mă aștept să nu fie. Cred, sunt de-abia la început. N-am putut să le citesc pentru că am... Da. N-am intrat încă... N-am văzut încă videoul. Adamantium. Of, și mi s-a cam blocat, așa. Frate, ar fi bun adamantiumul. Pentru că din adamantium se face o armură foarte bună. Îți mai trebuie doar jumătate ca să faci armura full. Alt adamantium. Ce se sparge adamantium? Să verific ceva.
Vă supărați, eu mai dau din când în când câteva iteme pentru a vedea câteva chestii. Cu un pickaxe din iron se poate sparge. Așa. Doar atât am vrut să văd, pentru că nu mă prea pricep la modul Simple Wars. Au. Mai. Alte coordonate sunt? 29. Ce rapid am ajuns așa jos. Sper să nu dau de vârcolași sau ceva gen. Nu sunt sigur la cel mob care spune Where my cobble? Este în mod creatures sau nu? Dacă voi afla aceasta cred va fi întrebarea episodului. Da. Dacă este în mod creatures acel mob. Pentru că vreau să știu dacă are de gând să-mi fure cabelul. Și nu vreau să-mi fure cabelul meu. Să facă și el. Unde sunt la 15. Și n-am găsit deloc iron. Iron, cer prea mult. Așa, și să începem mina. Ah! Acum mi s-a spart și mie pickaxe-ul, se au spideri. Și zombie. Și iarăși spideri. Oh my god! Nu sunt prea pregătit pentru un abandoned mineshaft, n-am foarte multe iteme bune, deci voi da pe peaceful și voi explora puțin pe aici. Of my god! Avem un spawner, lume, avem un spawner. Da, văd de aici spawnerul de cave spider. De ce de cave spider? De ce? Nu putea să fie de altceva. Acceptam orice. Am foarte cave spider. Depinde, poate. Să sparg asta. Mi se duce sword-ul. Da. Mă așteptam. Era să mă blochez. Of. Să văd cum blochez eu acolo. Hai. Așa. Ce s-a întâmplat? Nimic? Of. Trebuie să ajung și acolo să blochez. Și trebuie să mă întorc puțin. Să pun aici niște cabel, pentru că nu vreau să pățesc. Acolo cred că erau wooden planks. Unde să mă duc puțin până în casă, pentru că aș vrea să pun un checkpoint să nu mă pierd. Cât adamantium am găsit. Adamantium cred că se numește. Să vedem. Adamantium, da. Și e enervant că nu pot să-l iau. Nu știu ce armure bune mai... Ce armuri bune, scuzați-mă, mai sunt. Da, apropo, cred că voi începe și un custom map de parcurs, poate. Am spus poate. Și am o întrebare. Care-i cel mai rar ori din Simple Wars? Așteptați puțin, vreau să mai văd ceva. Da. Să văd. Da. Să testez o armură. După o să-mi arunc, vă asigur. Nu o să-mi dau iteme în acea... E slabă. Nu chiar slabă, dar nu prea, nici foarte bună.
Să văd alte armuri. Testez mai multe armuri. Să văd ce linguri să caut eu. Bine. Onyx. Ăla cum arată? Onyx ingot. Îmi trebuie onyx or. Orurile unde sunt? Oh, lol, cum sună orurile. Or. Frate, nu găsesc or. Mă rog, adamantium, mitril ăsta, ce-o fi? Ce să-și faci? Da, bunicel, să vedem. Și ăsta are armură foarte bună. Dar neapărat trebuie să-mi fac armură din adamantium. Să iau și copper. Cupru. Detalii. Uaaaa! Tă! Ce slabă e armura din cupru. Parcă n-ai avea. Mai fac niște torțe. Așa, să mă duc chiar jos. Stai, cred că vreau să fac ceva aici sus, dar nu mai știu ce. Da. Adamantium. Să vă arăt armura totuși de adamantium. Să fiți siguri. Așa. A, da, am și modul Enchant View. Uitați. E foarte bună și nu-i deloc rar, după părerea mea, adamantiumul. Am și modul Enchant View, nu sunt sigur dacă merge, nu l-am testat. Totuși, hai să-l testăm. Scuzați că testez chestia acum și verific, dar nu știam, totuși. Eu fac cam totul pe această serie on camera. Deci, să vedem, merge Enchant View. Hai mă, nu am deloc level. Dau un creative puțin. Merge, ce tare! Așa, am scăpat de enchantment table. Perfect. Nu sunt sigur dacă merge să spar cu Silk Touch un spawner și să mi-l dea în inventory. Mi-am amintit ce vreau să fac, dar nu contează. Vreau să pun checkpoint. Căutăm un chest care sper să aibă melon seeds. Aha. Am mers în cerc, da. Ce fain. Vai cum era spic. Da, și e posibil să găsesc și un dungeon. Singura chestie e că dacă am Better Dungeons, cu Better Dungeons apar și bossii de la dungeon. Mă rog, nu cu Better Dungeons special. Mereu apar și bossii. Dungeon-uri care sunt greu de bătut. De exemplu, dungeonul care l-aș putea găsi va fi un boss, un spider imens. Ăsta e? Ăsta e cumva mitril? Să căutăm în continuare. Aha. De lavă. Da.
Cred că dacă când o să găsesc primul chest, o să mă opresc din minat. Dar momentan nu. Nimic. Sper că nu m-am pierdut. Nimic. Urăsc cuvântul nimic. Ah! Hai, frate. Hai că se poate. Așa. Păi, cum să nu? Da, mi-amintesc pe aici e blocat. Trebuie să mă întorc, cred. După, cred, voi încheia episodul și îl voi pune la randat. Nu pe acolo. Stai, totuși să caut un chest. Că vreau un chest. Și eu nu plec de aici fără un chest. Și îmi trebuie un chest. Și vreau să fie melonsiduri în chest. Hai, frate, melon seeds, ceva, orice. Nu chiar orice. Frate, ce ușor este pierzi prin mineshaft. Cred că m-am pierdut, cred. Păi da, cum nu? Eu sunt Vlad. Mă pierd imediat. Sparg torțele ca să știu pe unde. Fost, de fapt, nu le sparg peste tot, sparg doar unele dintre ele. Nu pe acolo. Pe aici. Nu pe acolo. Nu pe acolo. Să mergem la dreapta. Și acum pe aici. Și acum... mergem pe undeva. Pierdui. Găsi drumul? Nu. Aici o să rămân. Nu mai e shift-ul ăsta. Da, scuzați-mi, dau puțin creative. N-am chef să mă pierd acum. Nu vă supărați că îmi dau creative. Îmi folosesc mai multe moduri și too many items. Da, și l-am folosit chiar acum too many items. Așa. Să mergem în forestul ăla. Să căutăm casa. Pe care o văd de pe hartă. Și da, o să închei episodul. La al 50-lea video, știu, o să fie mult până atunci. O să fac și un video special. O să fac un video special. Îmi scot creative. O să fac un video special, după cum v-am spus, de o oră. Da, și aici se încheie acest al doilea episod din Survival. Bye bye and have fun.